Deci așa arată o casă de lux, să îi zicem așa, în Rubuguri, Uganda. Această casă a fost construită cu ajutorul Domnului prin donația unui frate. O astfel de casă ajunge la costurile de 5.000 de euro, cu tot cu pământ. Astăzi urmează să mai ajung aici dulapurile. Acolo afară au bucătăria. Baia este într-o anexă separată. Și este o casă cu 3 camere, o mamă cu 5 copii. Toți cei care vreți să sprijiniți o astfel de lucrare, să știți că aici este mare nevoie. Aici suntem împreună cu grupul de la misiune, la Misiunea Speranța, un grup mare format din 43 de oameni. Din și aici, familia. Astăzi, dacă primești ceva, îți mulțumiți și mâine, iar la fel, din nou, pornești de la zero și mâine iar încearcă să... Și dacă au mâncător. Ce au, nu rămâne, trebuie să mânce tot ce au. Copiii sunt așa de resemnați. Auziți, dacă le dai asta o farfurie de asta cu văr, cu mâncare, o mănâncă. Deci o mâncă toată. Deci cam totdeauna când veneau românii și spuneau, bă, vrea mână. Mâncă tot și spune că mai vrea. Și acolo toaleta. Aici împrejurimile. Casa din exterior. Și aici alți copilași care au venit în vizită.